O problemă gravă al societății din ziua de azi este vorbirea incorrectă a limbii române. Această problemă este întâlnită în fiecare zi, de cele mai multe ori în rândul tinerilor. Problema se caracterizează prin vorbirea cuvintelor împrumutate sau celor necenzurate. Ce părere aveți despre vorbirea limbii române de către tineret? Și o limbă este haina unui popor și cred că oricine din tineri ar trebui să o vorbească frumos, pentru că însăși modalitatea de formulare a gândurilor și a ideilor, însăși modul de a se prezenta tinerii în limba română vorbește de nivelul la care ei sunt, vorbește despre cât de devotați sunt de patrie de popor, cât de mult își respectă țara, cât de mult se iubesc ei înșiși pe sine. Pentru că odată ce vorbită frumos este o limbă, e vorba de un nivel foarte înalt de responsabilitate față de valorile unui popor. Consider că limba română ar trebui să fie vorbită bine de către tineret, să fie vorbită corect, deoarece exprimarea corectă este cartea noastră de vizită și de ea depinde impresia pe care și-o fac alții despre noi. Ce părere am? Cam rea părere. Pentru că copiii acum nu sunt chiar educați și vorbesc vulgar, răspund, eu spun așa cum este. Alții nu am ce spune, spun cuvinte frumoase, dar alții rămâne de dorit ca să înveți ceva de la școală. Cum o vorbeau limba bunei dumneavoastră? Bunei, puțin am discutat cu bunei, dar din câte țin minte, buneii noștri vorbeau o limbă frumoasă, fără a utiliza în uz cuvinte din alte limbi, mai ales dacă este vorba de rusism, care a fost o manifestare, o implicare în limba vorbită. Limba cum era vorbită? Înainte vorbeau așa popular. Nu vorbeau particular, în schimb oamenii erau mai omenoși, aveau o cultură, nu de a vorbi, dar o cultură pentru că erau un fel mai stima unul pe altul. Nu era așa invidie, așa, nu știu cum să vă lămuresc. Este bine vorbită limba sau trebuie făcute ceva schimbări? Eu cred că schimbările vin de la fiecare dintre noi, de la fiecare dintre copii, de la fiecare în parte. Pentru că atunci când vrei neapărat să vorbești o limbă frumoasă, aceasta vine din interiorul tău, din dorința de a vorbi această limbă. Și mai puțin decât atunci când aceasta este impusă, decât această condiție este impusă. Pentru că fiecare dintre noi o să respecte limba noastră, cea română, limba noastră, cea frumoasă, în haina ei adevărată, doar atunci când o să înțeleagă necesitatea acesteia și valorile care ne sunt transmise prin limba. Dintre tine am observat că limba română nu este foarte bine vorbită sau la cel mai înalt nivel, deoarece își permit să folosească cuvinte moștenite sau împrumutate din alte limbi, elemente de jargon sau folosesc greșit termenii tehnici. Limba, ca limba, e cum dacă se vorbească tăți corect, limba e normală, dar pur și simplu lumea nu vorbește cum trebuie, pentru că nu știu de unde să ie. La începutul, de la părinți, de la școală, și tot așa, din generație în generație, tot mai, nu știu, copiii devin tot mai, nu știu, nu sunt impresionată eu de... Noi înainte la școală eram mai uniți, mai... nu vorbeam așa prostii, dar acum el se permite să... Nu știu. Și la școală chiar aud cum insultă învățătorii, cum... Noi așa înainte nu ne permitem. Cum poate fi soluționată problema vorbirii incorecte a limbii române? Eu cred că
problema poate fi soluționată de la fiecare dintre noi. Deci, prin implicarea în diferite activități care se desfășoară în limba română, prin evitarea expresiilor străine în limba română, printr-o modalitate de utilizare corectă și frumoasă a vorbirii noastre, prin lectură. În primul rând, o limbă se învață prin lectură și prin implicarea noastră cât mai multă în foarte multe activități care se desfășoară în limba română. Vorbirea este un aspect personal, ține de dorința fiecare persoane de a face schimbări în propriul limbaj, însă cred că tinerii ar putea frecventa unele cursuri, ar putea să-și îmbogățească vocabularul, să citească mai mult și chiar să-și armonizeze vorbirea cu un dicționar. La nivel de societate, vorbirea corectă printre tineri cred că ar trebui încurajată prin intermediul desfășurării unor evenimente culturale, în plus prin intermediul unor seminare, și dacă tinerii vor conștientiza importanța vorbirii corecte, atunci probabil vor face și schimbări. Trebuie să fie respectate nu numai drepturile, dar și obligațiunile care sunt pentru copii. Că ei au drepturi, dar obligațiuni uită de dânsele. Și de atâta ei se permit. Ei acum sunt copii de bani gata. Părinții le trimit de peste hotare bani și ei vorbesc și îți cumpără și doresc și cum doresc. Și de atâta nici nu-i cultură, nici nu-i... Pentru că ei nu prețuiesc toate valorile astea morale, spirituale. Acum tot constă numai în bani. Dacă ai bani, ești hâtru, dacă nu, stai acasă. Copiii deștepți stau și nu pot să învețe, dar care sunt incapabili termină universități. Și am ajuns la ce am ajuns. Evoluția limbii române în rândul tinerilor este caracterizată de schimbările tehnologice ale timpurilor moderne. Este important ca tinerii să promoveze o comunicare echilibrată, menținând frumusețea și bogăția limbii române.